În numele Tatălui și al Fiului de gheață în loc de flori naturale, iată sărbătoarea Bunevestirii, unul din cele mai frumoase praznice împărătești din cursul anului bisericesc. Chiar cuvântul sărbătorii Bună Vestire arată împăcarea omului cu Dumnezeu, chiar cuvântul sărbătorii Bună Vestire arată că Dumnezeu trimite o veste nu bună, mai mult decât foarte importantă neamului omenesc. Și cum spunea în cântarea de la strană, taina cea din veacă ascunsă lui Gavril se încredințează să strige, pregătește-te prin cuvânt să primești în sânurile tale pe Dumnezeu cuvântul. Deci iată, nu este o sărbătoare ca oricare, ci în arena duhovnicească a mântuirii lumii intră în importanță duhovnicească o fecioară de 14 sau 15 ani, care prin cuvântul și prin smerenia și prin puterea ei de rugăciune cuprinde cerurile și prin fire și sânge omenesc, amestecat cu dulceața și mireasma Duhului Sfânt, dă naștere Fiului și Cuvântului lui Dumnezeu. Și ca să vorbim două minute despre întemeierea acestui praznic, ați auzit cum s-a citit și la Evanghelie. Eu nu mă grăbesc, afară-i frig, aveți timp. Iată, zice, după ce întâmplarea de la Sânziene, deci întâmplarea care a fost atunci când s-a zămislit Sfântul Ioan Botezătorul, deci la nașterea lui, când Zaharia a intrat în templu, bine, atunci a fost nașterea, dar mă refer la zămislirea Sfântului Ioan Botezătorul, când Zaharia a intrat în templu și îngerul i-a vestit că și Elisabeta, stearcă fiind, va naște și el a rămas mut, numai de mult, în a șasea lună, deci asta se întâmpla în septembrie, zămislirea Sfântului Ioan Botezătorul, iar acum în martie, ca el să crească și eu să mă micșorez, cum spune mai departe Evanghelistul, s-a zămislit și din Duhul Sfânt, cum spune și în crez, care de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria pentru noi oameni și a noastră mântuire s-a întrupat. Deci, se vestește de către Arhanghel unei fecioare nașterea lui Dumnezeu, zămislirea lui Dumnezeu, coborârea lui Dumnezeu între oameni, ca să fie un cuvânt înțeles, că unii nu înțeleg ce înseamnă Buna Vestire. Și spune acolo, și așa a fost, în luna a șasea a fost trimis îngerul Gavril de la Dumnezeu într-o cetate din Galileea ce se cheamă Nazaret, adică Sfințenie se tâlcuiește, către o fecioară logodită. Iată un lucru minunat, o fecioară logodită. Este cel mai important lucru, pentru că se menționează acest lucru. Sfântul Maxim Mărturisitor arată și pentru ce s-a făcut acest lucru. Pentru a duce Dumnezeu în lucrarea Lui supra gânditoare minții omenești, ca cerul de pământ și răsăritul de apus, pentru a duce pe Satana în ispită și a-l face să nu înțeleagă că o fecioară care putea fi primejduită, putea să încurce planul mântuirii. Și atunci, logodind-o și nu la întâmplare, ci logodind-o așa cum a fost, taina logodnei Fecioarei Maria, s-au pus 12 toiege în templu, la Sfânta Sfintelor, s-a ales câte 12 bărbați cu cernici, din fiecare seminție și s-a pus toiagul fiecăruia. Iar toiagul a cărui bărbat va odrăsli, va fi vrednic să ia pe Fecioara Maria de soție, de logodnică. De ce? Pentru că Zaharia, cel de la templu, era unicul care știa taina Fecioarei. Și când mă refer la taina Fecioarei, nu vreau să mă grăbesc, ci vreau să vă spun un lucru. Spun cântările. Fecioară mai înaltă decât cerurile. Sfânta Sfintelor nu era mai sfântă decât Mitrasul Fecioarei Maria sau decât Fecioara. Și comentează mai frumos, zice, Fecioara dezleagă taina cerului prin pântecele ei. Dar cum dezleagă taina cerului? O dezleagă întâi prin smerenie, prin feciorie și în același timp prin ascultare. Iată de ce își permite Ilie Miniat într-un cuvânt al Maicii Domnului să pună întrebarea. Cine este aceasta ce răsare ca zorile și curată ca dimineața? Este împărăteasa rugăciunii, este rugăciunea întrupată. Deci iată ce
demnitate avea Fecioara Maria și de ce avea nevoie de acea logodire minunată. Iată de ce avea nevoie ca cel care avea să o ia să nu sufere sau să nu poarte asupra lui patimi omenești. Și iarăși un cuvânt frumos spune: Iosif logodnicul trece prin viața Fecioarei Maria și prin Evanghelie fără cuvânt, cuvântul fiind al Fecioarei. Și cuvântul Fecioarei s-a preamărit de 3 ori în Sfânta Scriptură. Maria, partea cea bună și-a ales care nu se va lua de la ea, la nunta din taina, la Cana Galilei, mai târziu se proslăvește taina Fecioarei și taina logodnei, când Fecioara Maria spune: faceți tot ceea ce vă va spune, deci încă o dată de săvârșire față de fiul ei, pământesc, dar dumnezeiesc după ființă și omenesc după fire, iar a treia oară din nou Fecioara împlinește cuvântul. Fericiți cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Și când îl împlinesc pe el, Fecioară fiind și mică la templu, ea spune: și să-mi fie mie după cuvântul tău. Iată roaba Domnului. Deci am adus aceste 3 mărturii ca să înțelegeți, nu cum spun sectarii sau alte învățături înstrâmbate, Fecioara Maria este un mănunchi de rugăciune, este un izvor, este un izvor din izvorul Sfințeniei, este un izvor de lumină din izvorul luminii. De ce? Cerurile își pregătesc deșertarea, cum spune Cabasila, cerurile își pregătesc deșertarea cuvântului în lume. Deci Dumnezeu este Cel care rânduiește. Apar două forme de lucrare. Una materială suprafirească și una duhovnicească suprafirească. Deci pot să fie lucrări duhovnicești firești. Deci când un om poate să ajungă la sfințenie prin propria osteneală, și aia se cheamă lucrare duhovnicească firească, și pot să fie lucrări duhovnicești suprafirești. Și întreabă Fecioara: cum vestești mie zămislire de nuntă când eu nu știu de bărbat? Nu cumva mă înșel ca pe Eva oarecând? Ce apare aici? Apar cele trei mari obligații ale omului înduhovnicit, ale omului care s-a pus pe calea isihasta rugăciunii, și am ales eu astăzi să unim aceasta, să iasă ceva mai complet. Deci este, de fapt, împlinirea celor 3 măsuri. Fecioria, despre care am vorbit și am arătat că nu este numai trupească, fiindcă trupească o pot avea toți, deci este și duhovnicească, adică am minții. După aceea este smerenia, care Fecioara Maria este mănunchiul de smerenie când spune: să-mi fie mie după cuvântul tău, iată roaba Domnului, și a căutat spre smerenia roabei sale. Și mai departe, încă un lucru minunat este acesta: ascultarea. Zice: mă înspăimântesc, iar Arhanghelul îi spune și el: și eu mă spăimântez să-ți vestesc ție acestea, dar Duhul Celui Preanalt te va umbri, Domnul este cu tine. Deci iată de unde vine lucrarea lui Dumnezeu, pentru că intră dintr-o purificare totală a inimii Fecioarei. Purificarea totală, și dacă vreți astăzi putem să pomenim de rugăciune dintr-un simplu motiv. Fecioara Maria este singurul exemplu și singura mărturie, nu extraordinară, de capacitate universală a măsurii și a urmării, a modelului, dacă vreți, de urmat în rugăciune. Intră la 3 ani în templu și se duce direct în Sfânta Sfintelor. Se naște din părinți curați și sfinți, Ioachim și Ana, drepții părinți Ioachim și Ana, au fost tot felul de drepți, dar drepți au rămas doar Simeon și Iov și Ioachim și Ana în toată Sfânta Scriptură. Și mai mult decât atât, după ce s-a născut, cum v-am spus, din lucrare materială duhovnicească, de să naște înainte, se naște la o vârstă când nu se mai poate naște, se zămislește din 2 părinți bătrâni o cărâță în Israel, se zămislește și se naște din 2 oameni temători de Dumnezeu. Deci iată, fundamentul pentru care Dumnezeu spune că în momentul când rădăcina este bună, și spune aici foarte frumos, zice...
dacă vița este bună și mlădițele sunt sănătoase. Deci iată mlădița care ieșea, toiac și floare din rădăcina lui Iesei neschimbată și floare din trânsa Hristoase. Deci iată, venea dintr-o mlădiță și o rădăcină curată, venea din neamul împărătesc al lui David, venea din scaunul cel din veac rânduit, din veac în veac voi pune din rodul tău pe scaunul tău. Și mergând mai departe la încă un lucru minunat, care trebuie să-l știți, ajungând în templu, Fecioara este prima, deci este prima între fecioare în maestria rugăciunii, în maestria Scripturii, deci cunoașterea Sfintei Scripturi, și în același timp este prima în lucrarea smereniei și a lucrării duhovnicești, de aceea unii cu viața înaltă și curată o vedeau tot timpul pe Fecioara cum? O vedeau pe Fecioara în contemplare și un arhanghel sau un înger venind și hrănind-o dintr-un potir. Care se plictisesc, să zică Doamne Iisuse. Mergând mai departe, trebuie să înțelegem că trecând peste acest stadiu duhovnicesc și venind vremea logodirii, Dumnezeu care își pregătise, deci cerurile care își pregătise deșertarea, deci întruparea cuvântului, au venit prin lucrare duhovnicească să o vestească pe Fecioara. Vestea este întâi pământească și duhovnicească prin toiag, deci care înfrunzește, iar apoi este prin lucrarea duhovnicească a Arhanghelului, care vine să-i vestească Fecioarei, de fapt ce? Expunerea în fața umanității. De ce? Fecioară fiind și logodită fiind și fără nuntă fiind și îngreuiată fiind, putea fi ucisă cu pietre, deci putea fi ucisă cu pietre, dar merge până la simbolul de jertfă absolut, deci merge până la final, fie mie după cuvântul tău, iată roaba Domnului, tu știi, Doamne, ce faci, n-ai decât să o scoți la capăt, cum am spune într-un termen popular, eu mă supun ție. Și spune mai departe, prea mare între profeții Isaie, veselește-te, căci Fecioara de care ai grăit, înainte, astăzi zămislește în pântece pe Îngerul Sfatului Celui Mare. Deci, iată, ceea ce profețise Isaia cu sute de ani în urmă și ceea ce Simeon, bătrânul, nu înțelesese la vremea de atunci și ștersese din pergamurile Scripturii traduse de Septuagintă, astăzi se împlinește și Isaia se veselește unde, credeți? În sânul lui Avram, în latura iadului, unde drepții nu pătimeau muncă. Împăratul păcii, de ce am ales să le scriu? Pentru că e păcat să denaturezi frumusețea. N-ai întotdeauna cuvinte să exprimi ceea ce poate fi frumos din izvorul frumosului. Un om pământesc nu poate să cuprindă în mintea lui întreaga înțelepciune a cuvintelor. Împăratul păcii va veni întru tine ca prin tine să împace pe cei loviți în lupta cu cel viclean. Cine este lovit în lupta cu cel viclean? Și cum arată Nechifor Crainic, ca să vedeți o lucrare înaltă și frumoasă, deci cel ce vrea să meargă la rugăciune, pe calea rugăciunii și vrea să urmeze Fecioarei, trebuie să știe două lucruri, că rugăciunea are anume niște trepte. Și aceste trepte nu se pot sări indiferent una de cealaltă. Și de ce ajung eu aici? Să împace pe cei loviți în lupta cu cel viclean. Am spus-o și am amintit-o. Adam, cât s-a hrănit din pomul vieții până la gustarea din pomul oprit, tot timpul era încărcat de har dumnezeiesc, de Duhul Sfânt, și tot timpul era luminat de Duhul Sfânt din pronia lui Dumnezeu, ca să nu greșească și să se veselească, să contemple frumusețile raiului, spune Părintele Stăniloae în Treirea lui Dumnezeu în Ortodoxie. Dar în clipa când s-a îndreptat spre pom, căderea este jalnică, pentru că sfatul cel viclean al șarpelui l-a despărțit de Dumnezeu. Deci iată, Fecioara vine să fie un mesager al păcii în împăcarea celor loviți în luptă. Deci Adam și Eva a dus o luptă pe calea rugăciunii, în care încercând să ajungă mai sus, ca altă dată satana la tronul de miază noapte, deasupra celui prea înalt, cum spune tot așa, stea de dimineață și te-ai dus din cer și ai căzut târând a treia parte din stelele cerului, tot Isaia, iar apoi mai departe, cum arată în metodele de rugăciune, cei care nu sunt atenți și intră în joc după mintea lor și nu după sfatul
mentorului care lucrează în rugăciunea înaltă, se întâmplă următorul lucru. Diavolul lucrează ușor sufletul, abătându-l din calea cea dreaptă, iar omul, crezând că a găsit pe Dumnezeu, se înșală, imaginându-și frumuseți cerești, își aprinde inima, privește ierarhiile îngerilor, poate fi însoțit întotdeauna de senzații parfumate, audiții miraculoase și fenomene care produc îndrăcirea sufletească prin cuvântul satanei care ia, deci prin cuvântul Scripturii care arată că satana se preface în îngerul de lumină. Deci iată de ce Fecioara trecea deja această etapă. Deci nu era un drept nemeritat de a fi aleasă între Fecioare ca Maica celui prea înalt. Și ce-i spune Arhanghelului? Nu mă înșel tu ca pe Eva oarecând? Nu cumva în contemplarea mea tu vii să-mi schimbi mintea de la cele dumnezești spre pierzare? Deci iată cum Fecioara depășește prima stare. Deci trece de starea pământească, este despătimită, nu se mândrește că va fi mireasa Duhului Sfânt, nu se mândrește că va fi Maica Fiului, nu se mândrește că va fi Fecioara sau mireasa Tatălui cel Dumnezeu, ci fie mie după cuvântul tău. Crezi că așa, așa se face. Și mergând mai departe, deci la ceea ce trebuia spus în continuare, zice că în acel moment Fecioara era logodită cu un bărbat Iosif, am vorbit, nici n-are rost să mai discutăm, și intrând a zis, bucură-te! Cuvântul bucură-te este legat foarte mult de stările duhovnicești. Cine într-adevăr n-a deprins bucuria sau pacea sufletească, n-a atins rugăciunea. Ne rugăm și cantitativ, ne rugăm și calitativ, ne rugăm și la grămadă, ne rugăm și pe bucățele, ne rugăm și pe fugă, ne rugăm și din glumă și din serios, ne rugăm și la necaz, deci sunt diferite metode de rugăciune. În toată vremea și în tot locul și cum vrea Dumnezeu și cum poate omul. Dar rugăciunea reală și rugăciunea care trebuie făcută, trebuie făcută în bucurie. De aceea Apostolul Pavel spune, cine are inima bună să cânte psalm. Deci ca să te bucuri trebuie să cânti psalm și cântând psalmii câștigi bucuria, pentru că ce este mărgăritarul între celelalte pietre nestemate sunt psalmii între celelalte rugăciuni. Și mergând mai departe spune, iar ea văzându-l s-a tulburat de cuvântul lui și cugeta în sine. Nu s-a tulburat cum spunem noi, m-am deznădăjduit. Gata, părinte, zice, știți, am ajuns la o stare, ai ajuns la... Nu! Ce a cugetat în sine. Ce fel de închinare poate să fie aceasta? Deci s-a exprimat concret lui Dumnezeu prin rugăciune, ce închinare îmi trimiți? Ce este aceasta? Când eu nu știu de nuntă și de bărbat. Și spune mai departe, ca un trandafir din văi, cântarea de la stradă, că nu erați atenți, erați la spovedit, ca un crin cu bun miros. Deci iată cât de frumos i-a primit, iată cât de frumos i-a primit cu mireasmă duhovnicească Dumnezeu chemarea gândului lăuntric când s-a spăimântat de acea înștiințare. Cunoscându-te pe tine, făcătorul tuturor, ai iubit înțelepciunea ta și frumusețea ta și vrea să se întrupeze din sângele tău. Deci iată, nu este numai dorința Fecioarei de a împlini acest mesaj înalt, ci este chiar dorința lui Dumnezeu să se așeze într-un asemenea loc curat. Pentru că arată Scriptura, și fiul omului n-are unde să-și plece capul. Vulpile au vizuini, adică patimile rele, păsările au cuib, adică gândurile, dar omul n-are unde să-și plece capul. Și iarăși mai departe un mesaj frumos, deci după ce se... Ce nu te teme! Nu te teme! Deci chiar Arhanghelul este trimis să-i vestească ce înseamnă Gavril, bărbat Dumnezeu sau binevestitor, veste dumnezească. Deci îi trimite mesajul cel mai înalt. Prin tine se veselesc cerurile și se bucură pământul. Că cel împreună veșnic cu Tatăl, din sfatul părintesc s-a coborât spre deșertare și a venit în pântecele tău, Fecioară, mai înainte curățit prin Duhul Sfânt. Deci vezi de unde îi vine,
Vezi de unde vine așezarea? Duhul Sfânt curățește și sfințește și miluiește și mântuiește și desăvârșește, exact ca la hirotonie. Cele cu lipsă le împlinește și cele nedesăvârșite le desăvârșește. Deci prin Duhul Sfânt a sfătuit Tatăl cu Fiul și a spus, intră acolo că-i curățenie. Intră că nu este niciun pericol de mândrie, nu este niciun pericol de înălțare de sine, nu e niciun pericol de părere de sine, ci este într-adevăr roaba Domnului și mireasa Tatălui. Și spunând mai departe, Marie, iată, cine este aceasta ce răsare ca zorile și curată ca dimineața? Este împărăteasa rugăciunii. Deci nu i-a mai spus Îngerul Marie numai din sensul că o chema Maria, ci Maria se tâlcuiește împărăteasă. Deci iată, împăratul cel de sus îi dă nume prin arhanghel și îi trimite mesajul împărătesei celei de jos. Astăzi vei fi pe tron, astăzi vei fi pe tron. Și spune iarăși undeva frumos, am găsit ceva extraordinar, spune că Fecioara descoperă și pune în realitate lumina Sfintei Treimi. Zice, este cununa întregii dogme Sfânta Treimi, dar nimeni nu o pune în viziune mai frumos decât Fecioara. De ce? Că dăruiește lumii pe cuvântul întrupat și Dumnezeu adevărat. Spune că, zice, Duhul domnea deasupra apelor și acum stătea în Fecioara. Zice, Duhul Sfânt năștea pe Hristos, dar în același timp Duhul Sfânt, în pântecele Fecioarei Maria, zămislea biserica. Deci nu venea Duhul Sfânt să șadă în pântecele ei. Deci nu venea să șadă în pântecele ei numai de dragul de a sfinți un pântece femesc, ci să-l facă scaunul celui prea înalt, ca în biserica slavei tale, stând în cer, să ni se pară asta. Deci pântecele Fecioare era slava cerului, Fecioară mai înaltă decât cerul, spune la Paraclis, dacă sunteți atent. Căci ai aflat har la Dumnezeu. Deci iată unde s-a aflat harul, la Dumnezeu. Și spune și în rugăciunea înaltă, dacă vreți ca să vedeți, ultima chemare. Zice, față de Dumnezeu, trebuie să spăzești conștiința nefăcând nimic ceea ce știi că stă împotriva sa, la rugăciunea înaltă. Față de cine te sfătuiește într-această rugăciune, trebuie, zice, tu să n-adaugi nimic. Ea n-adăuga nimic. Fie mie după cuvântul tău. Ce spui tu, aceea fac. Iar după aceea spune, față de ceilalți și de tot ce este în jurul tău, păstrează conștiința nefăcând niciodată cuiva ceea ce tu nu iubești însuți. Fecioara sigur că nu iubea să fie luată în râs și a spus, eu nu știu de bărbat, nu știu de nuntă, de ce vestești? Dar în clipa când Duhul Sfânt luminează, în clipa aceea zămislește și spune... Și s-a născut până s-a făcut prunc de săvârșit. Dar această zămislire n-a făcut să arate altceva decât sâmburile necunoscute din viața tainei celei preanalte. Cum? Deci așa cum la început am văzut spatele lui Dumnezeu în Vechiul Testament, glasul lui Dumnezeu pe care Adam și Eva l-a simțit tot timpul, dar noi n-am știut nimic de el, omenirea a înaintat spre o libertate spirituală condusă de Dumnezeu și Duhul Sfânt până a ajuns să-și vadă pe Dumnezeu întrupat, adică luând chip de rob și făcându-l pe om împărat. Deci a fost o deșertare ușoară, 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 ca și atunci când din necunoscut, zămislindu-se în pântecele Fecioarei din sângerile ei, sfințite de Duhul Sfânt, să iasă ușor un om întreg și să-l vedem pe palmele noastre mâncându-l, frângându-l în Sfânta Liturghie sau purtându-l, cum spunea Cabasila, mort în mâinile noastre, ne știm că este odorul cel mai de preț al ortodoxiei. Pentru că moartea lui este învierea noastră, iar învierea lui este luminarea noastră. Deci lumina cea din veac sau lumina cea pururea fiitoare este cel mai frumos cuvânt întru care nu există umbră de schimbare. Mergând un pic și mai departe în minte, că pe loc stăm.
Îi vestește exact ce va fi. Vei lua în pântece și vei naște fiu ce se cheamă Iisus. Sau Mântuitor. În altă parte spune Emanuel sau cu noi este Dumnezeu. Acesta va fi mare și va fi fiul celui prea înalt. Și când spun că va fi mare și va fi fiul celui prea înalt, aici trebuie să vă cadă toată ceața de pe ochi și să înțelegeți că atunci când auziți un sectar vorbind urât de Fecioara Maria, să aruncați cu pietre el. Că nu-i niciun păcat. Adică ei nu înțeleg că Scripturile rămân nemincinoase și într-adevăr Fecioara a născut pe cel prea înalt și n-a fost o femeie oarecare și n-a fost un fiu oarecare, ci a fost un Dumnezeu adevărat și o biserică vie adevărată. Și va da lui Dumnezeu tronul. De ce îi va da tronul? Ca să judece. Și iată să vedeți cum judecă. Nu stă degeaba. Spune aici mai departe frumos. Zice, a venit ca să slujească. Și spune mai departe. Harisma, țineți minte, harisma maternă a Maicii Domnului pentru nașterea lui Hristos a venit să împlinească un cuvânt veșnic din veac. Femeia trebuia să se mulțească prin cuvânt și nu ca dobitoacele, trebuia să nască îngerește și nu material sau trupește, trebuia să nască spiritual și gânditor, precum Dumnezeu pe îngeri a creat, și atunci toți să se bucure de lumină. Iar Hristos, la înfricoșata judecată, când va veni, sfințind pântecele Fecioarei, ce va face? Nu va veni ca Dumnezeu cel prea înalt, ci va veni ca Fiul omului. Fiindcă fiu din veac este și fiu în veac rămâne. Deci este odată fiu al lui Dumnezeu și este frumos, am citit în miniat, n-am apucat a nota, zice că este unică minune sub soare, că spune nimic nu-i nou sub soare, Solomon și cu Eclesiastul. Un lucru nou sub soare, mamă cu prunc pe pământ și tată în cer. Mamă fecioară pe pământ și tată în cer. Mamă pe pământ născând om fără de sămânță și fără de durere și el să fie născut mai înainte de toți vecii. Deci o naștere mai presus de minte și una mai presus de fire. Deci iată ce frumos arată Sfântul Maxim Mărturisitorul. De ce îi spune Fecioare? Bucură-te început al minunilor! Bucură-te început al minunilor! Deci iată ce frumos! Și spune aici... Mirele e Tatăl, adică Supremul, apa ce a curs din coasta lui Hristos sunt patimile pentru nașterea din Duh în biserica cea vie, vinul pe care l-a binecuvântat rămâne în veci, noblețea euharistică a unității umane în Hristos. Beți din sângele meu și acest sânge l-a răspândit în rodul viților odată pentru totdeauna. Și spune mai departe, Hristos nu vine altceva decât să schimbe Evei întunecimea și boala și căderea, dându-i pe nepoata, Fecioara Maria, deci care era stră nepoată, dându-i pe nepoata cea mai expresă măsură a iubirii lui Dumnezeu neprihănită. Deci ce îi spune Evei? Uite, fătucă, cum trebuia să fii și tu dacă voiai să împlinești cuvântul. Deci vezi ce îi spune Evei? Iată, aici a fost căderea ta. Iată, aici a fost neînțelegerea ta. Iată mesajul pentru care te-am născut. Iată mesajul pentru care te-am scos din coasta lui Adam. Iată mesajul pentru care te-am creat. Să fii cea mai expresă neprihănire a iubirii lui Dumnezeu. Să simți că trebuie să naști din tine lumină. Și cine a născut lumină? A născut Fecioara, izvorul luminii, pe Maica Luminii, într-o cântări cinstind-o să o mărim. Și mergând mai departe, și va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Împărăția lui Dumnezeu nu are cum să aibă sfârșit, că din veac și până în veac ești tu, tu ești Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Și a zis Maria către înger. Deci iată acum de-abia Fecioara lucrează zămislirea. Iată acum Fecioara trece la lucrarea firească, dar mai presus de fire în materie. Și a zis Maria, cum să fie aceasta de vreme ce eu nu știu de bărbat?
Deci iată mărturie clară spusă din gura Fecioarei Maria pentru toți culitorii Fecioarei Maria. Cum să fie aceasta când eu nu știu de bărbat? Deci nici până atunci și nici de atunci. Că așa spune undeva Părintele Cleopa într-o predică. Și n-a, deci după cuvântul Scripturii tâlcuit. Și n-a cunoscut pe Fecioara până când s-a născut pruncul cel întâi născut. Deci cum avea să se nască pruncul cel întâi născut dacă el nu l-a cunoscut? Deci n-a cunoscut-o niciodată, dar n-a cunoscut-o referindu-se la trupește sau la trăire. Ci n-a cunoscut mărgăritarul cel de preț pe care l-a îngăduit Hristos să șadă lângă un om pământesc. Deci a vrut să pună în ipostas ce? A vrut să pună de data aceasta în ipostas două lucruri. Că Dumnezeu lucrează cum vrea El și nu cum vrem noi. În rai, făcea gălăgie Adam, femeia ce mi-ai dat-o, arătându-se El superior și pe femeie păcătoasă, adică căzută, neascultătoare. Acum Dumnezeu, ca să nu rămână datorul omului, a pus invers. A pus un logodnic duhovnicesc și curat, lângă o fecioară mai presus de fire și de minte, în putere și lucrare dumnezească, ca atunci când Iosif va spune, bărbat drept fiind și nevrând să o vădească, a vrut să o lase nascuns. Și s-a arătat îngerul și a spus, nu te teme, ce are Maria în pântece de la Duhul Sfânt, ia-o și stai liniștit. Deci aici se spală rușinea lui Adam, cum? Aici se spală rușinea lui Dumnezeu de data aceasta în fața lui Adam, deci se spală rușinea întâi a lui Adam, că femeia e sfântă, curată și fără prihană, dar mai mult decât aceasta, în aceeași clipă pe Adam îl rușinează să-i arate, uite Adame, de fapt ce creasem eu și pentru ce mă luptam. Tu nu i-ai înțeles mesajul. Tu ai fost neatentul. Uite cine este. Iată și alt fiu al tău, un alt Adam stricăcios, ce se teme de Dumnezeu și întoarce spatele materiei, rușinându-se de niște iudei ce ar putea arunca cu pietre. Fecioara Maria, zice, este steaua dimineții care ia locul luceafărului. Deci iată ce face Fecioara Maria. Este stea de dimineață în zorile creștinismului care ia locul lui Lucifer mândrindu-se că ar fi ceva și a văzut pe Dumnezeu. Fecioara l-a văzut și s-a spăimântat și s-a smerit. Satana l-a văzut și s-a mândrit și a căzut. Și răspunzând îngerul i-a zis, Duhul Sfânt se va pogorî peste tine, lucru spus, și noi știm că Duhul Sfânt se pogoară în general și peste sectari și ei vorbesc în limba porcească, dar vine Duhul Sfânt și peste oamenii lui Dumnezeu și ei prorocesc, de pildă cum au fost prorocii, mai vine Duhul Sfânt și sfințește Sfintele Sfinților, adică trupul și sângele lui Hristos, mai vine Duhul Sfânt și sfințește apostoli, mai vine Duhul Sfânt și ne îmbracă în haină luminoasă la botez, mai vine Duhul Sfânt și ne îmbracă în taina preoției la hirotonie, mai vine Duhul Sfânt și ne îmbracă haina sănătății la Sfântul Maslu, mai vine Duhul Sfânt și ne îmbracă în lumina Dumnezeirii prin pecetuirea cu marele mir și mai vine Duhul Sfânt și ne spală păcatele și ne face, cum zice David, mai vârtos decât zăpada, albindu-ne. Încă un lucru legat de Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este o energie necreată ce lucrează în raport cu sfințenia și curățenia firii umane. Acolo unde nu este umbră de schimbare, deci în starea inimii, pentru că spune cei ce viclenesc vor pieri, ei, același lucru vrea să spună Duhul Sfânt. Cine se va sui în locul cel sfânt al lui, cel curat cu inima? Fericiți cei curați cu inima sau cei săraci cu Duhul și așa mai departe. Un alt lucru. Iar Elisabeta, rudenia sa, a zămislit fiul la bătrânețe, deci arată aici ca să se înțeleagă și chemarea Sfântului Ioan Botezătorul, arătând mai departe ce voia să spună, că la Dumnezeu nu este nimic cu neputință. Deci iată, acest praznic nu este omenesc, ci este dumnezeiesc. La Dumnezeu nimic nu este cu neputință. Și ceea ce mai putem aminti și spune, dacă ar fi să mai ne uităm așa, și sper să nu ne fi scăpat câte ceva, spune așa, sfințenia este întotdeauna legată de feciorie și smerenie, lucru contestat de oameni, dar demonstrat de Fecioara Maria. Adică, întâlnim și astăzi în toate metodele de rugăciune și în toate stările și exercițiile orientale pentru toți cei ce vor să ajungă la stări înalte, că aleargă după vânt să-i prindă umbra. N-au înțeles că smerenia este actul autentic prin care omul trebuie să se vadă pururi păcătos,
și rob, iată roaba Domnului, și n-au înțeles că fecioria este singura stare, deci v-am spus, nu cea trupească, și cea mentală, adică a rațiunii, în care omul poate să devină puternic, iar rugăciunea lui, cum arată Duhul Sfânt în Psalm, să stingă cursele vrăjmașului pe cum se topește ceara de la fața focului, David în Psalm. Și mai mult decât atât, care risipește, spune așa, risipește Duhul Sfânt raze de lumină în întunericul necunoștinței atunci când omul se deșteaptă la rugăciune. Rugăciunea deșteaptă mintea. Și spune aici de Sfântul Antonie cel Mare, am mai amintit eu de mult, odată cândva, mi se pare, că dracii se duceau la tronul lui Dumnezeu și îl rugau să-i curme starea de rugăciune, că le topește iad. Deci atât de înaltă stare au ajuns Sfinții la rugăciune. Un lucru minunat însă care rămâne peste mintea noastră este și aceasta. Imnul Maicii Domnului care se cântă apărătoare pentru biruință, dar biruința este nu asupra noastră a oamenilor, ci asupra diavolilor și mai mult decât atât vine asupra diavolilor din două motive. Fecioara Maria este singura arhistrategă a oștilor cerești, mai mare în grad decât cine? Decât heruvimii și serafimii. Nu este mare în grad prin faptul că nu este mare în grad prin faptul că a reușit să se păstreze fecioară, ci prin faptul că a știut să-și atragă asupra sa Duhul Sfânt. A știut să achiziționeze, dacă vreți un cuvânt pământesc. A știut să-l agonisească pe Duhul Sfânt. A știut să se facă mai fierbinte decât rugăciunea, ca atunci, în clipa când Dumnezeu va cerceta, să ajungă să fie ea mai fierbinte decât izvorul acela al rugăciunii, adică Dumnezeu. Și Dumnezeu să se găsească odihnit în sufletul și în inima ei. Cum spune și la rugăciunea lui Iisus, inima se face tron de heruvim și de serafim. Iată, pântecele Fecioarei se face tron de heruvim și de serafim, odihnind pe Dumnezeu cel adevărat și nu pe cel gânditor, cum odihnește inima la rugăciune. Unii cască somn că habar n-au de ce vorbim. Dar rămâne în continuare, iarăși lucru. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii, prin faptul că a depășit sfințenia minții ei, înțelepciunea cea netrupească a heruvimilor care s-au înălțat și au căzut. Și mai mărită de, fără de asemănare decât serafimii. Dacă serafim înseamnă văpaie, Fecioara Maria sau Maria împărăteasa înseamnă foc dumnezeesc. Deci iată, toate închipuirile, și rugul, și scara, și năstrapa, și muntele cel cu umbra deasă, și cadelnița de aur, și toate, și ușa cea încuiată. Deci toate vin să închipuiască pe Fecioara Maria, dar mai mult decât atât, rugul cel nears, pe care Moise s-a descălțat când a venit să audă glasul lui Dumnezeu din el, a arătat categoric că puterea dumnezeirii n-a putut să ardă pe Fecioara din iubire. Deci nu din lucru obișnuit pământesc. Un lucru iarăși minunat, zic eu așa, care ar fi scăpat. Spune așa, tot legat de praznicul Bunei Vestiri. Fecioria pierdută de Eva în rai era o stare temporară. Deci fiți atenți. Fecioria pierdută de Eva în rai era o stare temporară. De ce? Dumnezeu avea să o înalțe spre o altă feciorie, spirituală, pentru că Eva nici nu știa că este fecioară. Până în clipa mâncării din pomul binelui și răului, ea nici n-a văzut că este goală sau că are simțuri sau patimi. Dar Fecioara Maria, vedeți ce taină, rămâne fecioară pe pământ prin ce? Prin naștere. O întâmplare extraordinară. Deci prin naștere rămâne fecioară. Se știe că la naștere femeia nu mai are cum să rămână fecioară. Sunt acele tot ce se curăță, deci la nașterea pruncului. Iată aici o curățenie și o naștere mai presus de fire. Să treacă Iisus Hristos ca prin ușile încuiate. Să treacă Iisus Hristos ca soarele prin sticlă. Să treacă Iisus Hristos ca sufletul.
prin gură și să intre în om în toate mădularele sufletului. Să treacă Iisus Hristos precum trece imaginea prin ochi și să duce la minte. Și ea să rămână fecioară. Deci acea feciorie de după jertfa Fecioarei Maria este mult mai mare și mai înaltă decât fecioria pe care a avut-o Eva în rai înainte de cădere. De aceea spune, în Eva fecioria nu era decât o stare pe care a pierdut-o. Fecioara însă s-a ridicat la cer, fecioară, dar mai presus de fecioară, fiind împărăteasă. În ea cuprinde totul și rămâne pururi maternă nașterii iubirii cuvântului. E greuț. Dar ce se întâmplă? Fecioria de după jertfă este mai mare decât fecioria înainte de jertfă. Deci același lucru se cere, și în rugăciune. Nu este curat sau sfânt cel ce nu face păcat, ci este curat și sfânt înaintea lui Dumnezeu cel ce încearcă, că așa spune, fericit bărbatul care rabdă ispita, fericit omul care de auzul rău nu se va teme. Sau spune acolo, zice, fericit cel ce aruncă spre Domnul grija sa. Deci iată, ea s-a aruncat în grija lui Dumnezeu și a rămas veșnic fecioară. Deci a rămas veșnic fecioară. Un alt lucru mărunt, zic eu, și cu asta închei. Și azi, așa, că la Dumnezeu nimic este cu neputință. Aici se încheie Evanghelia de astăzi. Dar ce trebuie să rămână important din praznic? Trei lucruri mari și late. Unu, fecioria Maicii Domnului. Deci fecioria Maicii Domnului este o feciorie necuprinsă cu mintea omenească. Precum nici nașterea nu este cuprinsă de mintea omenească, nici moartea, nici învierea, nici înălțarea, nici zămislirea. Al doilea, sfințenia Fecioarei Maria și toate darurile despre care se vorbește, bucură-te cea plină de dar, se preamăresc prin faptul că Maria, partea cea bună și-a ales și nu s-a luat de la ea, la toate praznicile Maicii Domnului se citește această Evanghelie, Marta se silea, adică toată Scriptura s-a silit într-un oarecare fel să-L cunoască pe Dumnezeu, prin jertfe care erau mâncările făcute de Marta, dar Fecioara Maria vine și se pune la picioarele Lui și ascultă cuvintele Lui, uită, fiică, casa poporul tău și casa părintelui tău, și a căutat, cum spune acolo, spre smerenia roabei sale, că iată de acum mă vor ferici toate neamurile și o fericesc toate neamurile până în veacul veacului și mai mult decât atât un lucru minunat și important prevestit de David în psalm cu 2000 de ani înainte este aceasta. Stătuta împărăteasa de-a dreapta, aici să aveți în minte, ridicarea la cer a Maicii Domnului cu trupul și starea de-a dreapta Sfintei Treimi, dar în ce dreaptă? În dreapta dreptei sale. Deci nu în dreapta unde vor fi binecuvântații Tatălui meu, ci în dreapta dreptei lui Dumnezeu. În nemărginirea lui Dumnezeu există un loc deosebit, alocat sau dacă vreți, anume pregătit Fecioarei Maria și nu oricum, în lanțuri de aur și în haine de aur prea înfrumusețată și prea împodobită. Haina pe care a luat-o Fecioara Maria are pe ea trei stele. Steaua rugăciunii în feciorie, steaua smereniei în feciorie și steaua ascultării în feciorie. Iar lanțurile de aur sunt toate faptele bune pe care Fecioara Maria de pururi și de veacuri le împlinește pentru neamul omenesc în ce? În rugăciunile pe care le varsă către Dumnezeu, că mult poate rugăciunea Maicii la îmblânzirea Stăpânului. De aceea primul mesager al nostru pe pământ și în cer este Fecioara Maria sau mama neamului omenesc. Cinstirea Fecioarei Maria nu se face în gura oamenilor. Cinstirea Fecioarei Maria nu se face în laudele omenești sau în cuvintele omenești. Solomon în toată înțelepciunea n-a cunoscut frumusețea crinilor pe care Fecioara i-a primit în dar la zămislire. Solomon în toată înțelepciunea lui nu s-a îmbrăcat ca iarba câmpului. Fecioara în toată smerenia ei s-a îmbrăcat în haină de aur, un aur al credinței. Solomon în toată înțelepciunea lui n-a știut să agonisească măcar un lanț din cele duhovnicești pe care le aducea împărăteasa Arabiei, Sava. Și Fecioara Maria le-a luat pe toate prin daruri. Adică,
De fiecare dar și-a primit câte o nestemată, de fiecare dar a primit câte un lanț împărătesc, simbol al sceptrului dumnezeiesc. Deci iată, împăratul își dă toate insignele, deci împăratul își dă toate insignele Fecioarei Maria afară de una, nașterea mai înainte de toți vecii. Deci toate ele dă Fecioarei Maria. Este Fiul omului, este Fiul Fecioarei Maria, este Iisus, este Hristosul Fiului Dumnezeu, este Emanuel, dar nu este om, ci este om Dumnezeu. Deci un singur titlu nu îl poate da Fecioarei Maria, pe care nici Fecioara Maria nu avea cum să-l dobândească, fiind născută din materie, fiind născută din lucrare obișnuită, pământească și omenească, adică în păcate și în fără de legi. Deci Fecioara Maria s-a zămislit la fel de bine ca și toți ceilalți drepți ai Vechiului Testament, dar prin rugăciunea lui Achim și Ana, mai presus de fire, din lipsa stirpiciunii și a nenașterii de fire. Deci este singura insignă pe care Fecioara, aici greșesc catolicii când vorbesc despre supra-venerarea Maicii Domnului, au ei un cult despre Imaculata Concepție și mai mult decât atât îi mai dau ei încă un titlu important, dar care nu știrbește cu nimic și trebuie să rămână în minte, Sfânta Treime rămâne un singur Dumnezeu în trei fețe sau ipostasuri, iar Fecioara Maria stă în dreapta dreptei lui Dumnezeu. Și când spun că stă în dreapta dreptei lui Dumnezeu, vă duc cu cuvântul imediat spre postul mare, când urmează să se certe fiul lui Zevedeu și să spună că unul vrea de-a dreapta și de-a stânga, dar Iisus, ca fiul al omului și ca fiul al lui Dumnezeu, după ființă, îi spune, nu-i mie da dreapta și stânga. Nici nu-ți trece ție în cap care din veac îți rânduite și cum sunt așezate. Și atunci, sigur că locul din dreapta este celei care a fost dreaptă, ieșită din femeie dreaptă, născută din părinte drept și din mamă dreaptă, și ea a fost o dreaptă a celui prea înalt. Un alt lucru cu care putem încheia este și acesta. Deci cea plină de daruri. Darurile Maicii Domnului sunt nenumărate. Și aici mă refer la un singur cuvânt care îl mai întâlnesc câteodată, între oameni, ei să știu și nu dăm nume, zice, mi-a dat Dumnezeu niște daruri. Nu ți-a dat niciun dar. Darul cel mai mare este al vederii păcatelor și al părerii de rău pentru păcatele făcute, Isaac Siru și Ioan Scăraru, și să-ți plângi păcatele până în ziua judecății. Și iarăși ajung și comentez același lucru, aceeași atenție și aceeași luminare de minte, pentru ce? Pentru încercarea noastră a oamenilor de a supravenera pe Fecioara Maria în mintea noastră omenească, mai mult decât poate ea fi venerată de Dumnezeu că a ales-o ca mamă, că a ales-o ca împărăteasa cerului și a pământului, și spune frumos Evdokimov. Zice, bărbații apără țările cu sabia, iar ea cu toiagul sceptrului împărătesc este împărăteasa cerului și a pământului. Deci, fără să bată, suavă, frumoasă, fină, parfumată ca un crin, frumoasă ca un trandafir și, cum vreți mai departe, curată ca dimineața, senină ca zorile, și cum vrem să-i dăm toate porumbiță negândită de mintea omenească. Este atât de frumoasă încât cerurile se veselesc de vederea ei și se smeresc în fața ei și îi se închină și a căutat spre smerenia roabei sale. Deci iată și cerurile îi se închină. Arhanghelul îi face semn și îi cere binecuvântare și îi binevestește, iar cerurile se închină Fecioară mai presus decât cerurile. Deci ceea ce trebuie să rămână în minte este aceasta. Să nu încercăm să folosim în limbajul nostru uzual lucru care deranjează, strică și sâcâie, la toată vorba, vai măiculița Domnului, vai măicuța Domnului. Maica Domnului este frumos și limbajul de măicuță și de măiculiță, dar ea nu este păpușică. Ea este o împărăteasă demnă care atunci când ceri cu demnitate, cu personalitate și cu răspundere, primești ca de la o adevărată maică. Care maică își uită fiul de la sân și care maică își trece pruncul cu vedere atunci când cere? Spun Sfinții Părinți, copilul când țipă, mama îl alăptează. Deci același lucru să-l avem și către Fecioara Maria. Să n-alergăm cu capul spart și iarăși
am prilejul să o spun deschis, fără a încerca să imităm sau să glumim sau să râdem, să ne alergăm după spontaneitatea minunilor. Și o icoană mică cât o cutie de chibrite este făcătoare de minuni. Nu știu, versetul mi-a scăpat acum, dar la Iacov, într-un capitol în Sfânta Scriptură, spune așa: mult poate rugăciunea dreptului cea ferbinte, dar, zice, orice împlinire a rugăciunii este puterea rugăciunii. Eu n-am, e pe la versetul 9, am citit eu undeva, dar este ceva legat de rugăciunea în care arată că în felul în care cum este făcut rugăciunea, așa va fi și primirea. Eu dacă vreau și o floare o pot face să plângă. Dacă vreau și un fir de iarbă îl pot face să se închine. Citiți viețile Sfinților și luați aminte cum se înmaterializa și se natura și se supunea Sfinților. Urmau lupii să țineau după Sfinți, leile slujeau, pământul le rodea câte un pomișor în pustie să trăiască, le dădea câte un izvoraș de apă, fără minuni consemnate și fără indicatoare, spre țara minunilor, spre locul minunilor. Aici se fac minuni, aici sunt minunile cele înalte. Țara minunilor este numai în poveștile nemuritoare. Țara minunilor este însăși pământul pe care îl trăim. La tot pasul e o minune. Unul se zămislește, unul se pierde, unul se trece, unul îmbătrânește, altul întinerește. Unul se naște, altul moare. În fiecare an, ploaia e o minune, hrana e o minune, sănătatea e o minune, vederea e o minune, văzul și auzul și tot ce dă Dumnezeu omului e o minune. Și cea mai mare minune este că ne suportă măgăriile și păcatele noastre și îngăduie ca rugăciunea Maicii să îmblânzească mânia Stăpânului. Deci orice iconiță cât de mică e făcătoare de minuni, orice rugăciune cât de scurtă este făcătoare de minuni. Un călugăr într-o sfântă mănăstire nu știa carte. Și neștiind carte a spus și el o singură rugăciune. S-a dus la unul mai înțelept și a spus: băi, zi niște rugăciuni despre Maica Domnului, să văd ce mi-a rămâne și mie în cap, să mă rog și eu la ea. Și lui i-a rămas: Bucură-te Marie, nimic în plus, atât a prins el. Și Bucură-te Marie în sus și Bucură-te Marie în jos și la ascultare și la biserică și la chilie și la muncă. Iar când a fost să moară, care a fost prima exprimare? Zice: a murit Bucură-te Marie. Și într-adevăr a murit. Dar n-a murit lui, ci a murit celor din jurul lui care nu l-au înțeles niciodată. Îngropându-l a răsărit un crin frumos și pe acel crin a ieșit petale albe, albe, strălucitoare, frumoase și pe fiecare petală scria: Bucură-te Marie. Și egumenul mănăstirii s-a spăimântat. Și cum s-a spăimântat? S-a spăimântat dintr-un mod cu totul deosebit. Căutând unde este rădăcina crinului, a văzut că era în inima monahului. Și când a despicat inima și pe cele două plăcuți, pe unul scria Bucură-te și pe unul Marie, arhanghelul din cer când s-a coborât n-a spus un vagon de rugăciuni: Bucură-te Marie. Ei, nouă ne rămâne să spunem: miluiește-mă Marie. Un alt lucru care trebuie să-l consemnați: Fecioara Maria este ocrotitoarea văduvelor, a copiilor, a familiilor. De aceea este o rușine națională, nici de cum personală, să existe casă fără rugăciune sau sat fără troiță unde să nu existe o icoană a Maicii Domnului sau să existe o casă fără candelă și fără icoana Maicii Domnului sau ținute prin dulap că strică aspectul camerii la tablourile cu pomi. Deci trebuie foarte multă atenție și respectul pe care îl vom primi de la Fecioara Maria și darurile ei sunt tocmai felul în care o vom ruga. Cine citește Paraclisul sau Acoperământul sau Acatistul sau Canoanele sau câte rugăciuni are Maica Domnului și la urmă și pe cea mai scurtă, scurtă, preasfântă, Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, acela se mântuiește, pentru că este prima între scaunele de judecată și oștile cerești ce va milostivi pentru mântuirea lumii, nimeni alta. Ea va sta, zice, jidanii se vor spăimânta și vor murmura să nu ne judece pe noi Maria cu fiul ei, dar tocmai de împărăteasă dau. Și împărăteasa nu-i cu ură, va plânge pentru neluminarea minților și îndărătnicie, dar n-are ce face, pentru că fiul judecă așa cum aude și cum aude așa este. Și mergând încă mai departe, Fecioara Maria este șocrotitoarea fecioarelor, este șocrotitoarea văduvilor, am spus, și a călugărilor.
Zice că atunci când sunt neputincioși și obosiți, în toate ascultările lor, dacă o invocă și o roagă, ea vine cu omoforul și șterge pe frunte. Dar nu când trândăvesc, când se ostenesc. Nu când li-i lene să-i citească Paraclisul sau Acatistul, sau când li-i lene să vină la biserică, ci atunci când și creștinii și călugării vin și cad înaintea Sfintei Icoane și îi cântă acea frumoasă cântare, Împărăteasa mea prea bună. Și ca să încheiem exact ca Ilie Miniat, vom spune, cine este aceasta ce răsare ca zorile și curată ca dimineața? Este Împărăteasa rugăciunii, este rugăciunea întrupată. Amin.